Salutare tuturor, eu sunt Andrei și astăzi o să fac un videoclip cu MX Bikes. Avem aici MX Bikes-ul și o să joc de pe tastatură să văd cât de greu e pe asta. Dar o să joc, deci prima oară o să dau pe practice, nu, pe cum se numea, mă? Pe Forest Raceway ăsta, așa. Am dezactivat Overjump Crash ca să nu crash eu când sar acolo, așa, bun. Și sper să dați subscribe și like, să fac 10 like-uri și... Bun, gata, am revenit aici cu track-ul. Nici nu știu dacă am setup sau nu la suspensie, dar nu contează. Oh, stați un pic că trebuie să-mi fac setările pentru tastatură. Bun, gata, am revenit aici, am făcut astea pentru tastatură. Mamă, ce mi se mișcă. Poate să-mi zică și cineva de ce mi se mișcă așa. Ajutor. De ce mi se mișcă așa lăguit? De ce am lag? De ce am lag? Guys, de ce am lag? Poate să-mi zică și mie cineva de ce am lag? Stați o leacă. Ia să văd acum dacă mi se mai face cum mi s-a făcut atunci. Ia stați un pic. Ia. Aha, gata, acum merge mai frumos. Bine, gata. Uite, uite, așa da, așa da. Opa. Ce-a pe aici? Ok. Ui! Ok, ce-mi place foarte mult MX Bikes-ul ăsta pentru că e chiar foarte, dar foarte tare. Oh, shit. E chiar cel mai tare joc din toată planeta asta. Și acum nu aș să mai joc, adică, na, știți voi cum e, care e și cum e treaba, că oh, shit! Adică nu m-am mai jucat de mult cu tastatura, ca să știi, gen. Nu m-am mai jucat de mult cu tastatura și, gen, tastatura mi se pare o leacă mai ușor, adică o leacă mai greu, scuzați-mă. Am obișnuit cu controlerul. Oh, shit! Opa, Gangnam Style, opa, jab, oh, shit. Poate... de ce am ecranul negru și de ce... cred că mi-a dat crash, adică... Nu cred că s-a întâmplat nimic altceva, adică... Am revenit, dă-se black screen direct, nu știu de ce, dar... Na. Acum o să dăm pe altă mapă, că nu mi-am chef pe mapa asta, o să dăm pe... Swedish Midsummer Carnage 2, da, ați înțeles, 2. Și o să revin când intru pe track. Gata, băieți, am revenit aici cu track-ul, cu jocul, bun. Sper să nu mai dea crash ca data trecută. Că nu mi-am știți, voi, eu sunt cel mai bun MX Bikes player, sunt Trojan. Cum îi ziceam ăla? Trojan, da, Trojan. Uite, ați văzut acolo, am dat un 360 de la nebun. Deci sunt cel mai bun player, da? Adică nici sunt mai bun și decât Trojan, adică ce să ziceți aici? Oh, shit. Așa, heal-ul pentru că, na, știți voi, cu schimbările climatice și cu din astea, de ce merge de parcă... Oh, și... Oare câte FPS-uri am acum, gen? Voi, dacă, cred că voi vedeți și voi cum merge, adică, gen... Ce-s cu aici, așa? Așa. Bun, am revenit, da, am trebuit să fac ceva, nu contează. Oh! Shit! Trebuie să fac un setup de la suspensie, dar mai că n-am chef acum. Opa! Pe rear break, da, ca să știți, gen pe space. Mi l-am pus că, gen, să dau eu mai ok, gen, dar văd că eu apăs pe S ca să dau front break. Bă, dar eu știu... Nu mai vorbesc deloc. O să iau ăsta. Să dau dacă nu o să-i fac setup. Nu o să-i fac setup pentru că n-am chef să fac setup. De ce mi se mișcă așa de... Ce lag am... Și voia să vedeți pe YouTube lag mare și nu să-mi dați like la video. De ce? Oricum nu o să-mi dați like la video pentru că... Na, sunt cel mai slab om de planetă și gen la MX Bike și gen
Adică nu o să-mi dați like și dacă vreți, puteți să și ieșiți dacă nu vrei să-mi dați like sau așa, deci... Dar dacă vreți puteți să mai stați dacă sunteți abonați și vă place ce fac. Nu știu dacă o să pot dau turn on la comentarii pentru că nu știu, când îmi pun numărul de telefon la YouTube aici ca să fac și thumbnail-uri, nu mi merge să pun numărul de telefon, nu știu ce are. Am întrebat nici nu l-am întrebat pe ChatGPT, nu mai știu pe cine l-am întrebat. Nu l-am întrebat pe un prieten. Revin când schimb bike-ul și eu să schimb și trecul, că n-am mai încheiat trecul ăsta. Bun, am revenit. Hai vedem cum mă descurc pe Timberline. Pe Timberline mi se pare că mă descurc o leacă mai ok, gen. Dar nu chiar așa de ok. Dar cât de cât ok mă descurc, gen. Îmi place foarte mult partea asta, așa, gen. Că poți dai, opa! Poți dai whip-uri de alea turbate, de alea tare, așa, turbate, ca și cum ar fi gen turbate, așa, cum adică din alea turbate, dacă știi ce zic. Și... opa! Eu am ăsta. Oh, gata, Kakasaki, bun. Don. Tu trec. Să vedeți voi cât de bun e ăsta care mi l-a făcut un pic, gen, prietenul meu face setupuri foarte setupoase. Și gen, vă recomand dacă vreți să vă dau și setup-ul acesta pentru Kakasaki. Gen, e chiar foarte bun. Adică stați la, să vedeți ce bine se lipește. O, stați. Ia uitați ce bine se lipit. Asta. Și să vedeți aici la case-ul ăsta care se lua acum. Ia uitați ce bine se lipit, adică gen... Chiar dacă Kakasaki-ul, gen, are suspensiile foarte moi, sau nu mai știu cum le avea, dar știu că le avea ceva genul foarte moi. Bă... adică... S-a lipit, adică până acum cred că muream de vreo 7 ori dacă nu aveam setup-ul ăsta, dar mersi David că mi-ai făcut setup-ul ăsta, dacă te uiți la video-ul ăsta să te pup. Oh. Schimb editorile și gen... Dacă o să mi-l iau, adică bine, o să mi-l iau cu siguranță. Și gen o să mă joc și pe la risc cu așa, cu David e cel mai davidos om de planetă. Și de ce nu mai merge tastatura? Oh, shit. De ce mi s-a dat? Am făcut asta. Așa. Fuck. Da. Ui, ce-am vrut să fac acolo, nu știu. Care pe care negru. Dacă nici măcar nu avem același negru. Care pe coaie. No good. You want a backflip? Look at this backflip. Oh shit. L-am dat prea tare. Așa, ia să vedeți aici un backflip de la black niggeros. Ia uitați aici. Opa, dopla. Așa, să vedeți aici un whip de la mișto, așa cum știu eu să le fac așa. Opa, ia stați un pic, să dau și cu Linu. Oh shit! Naughty goody. Oh. Ui. Oh, no! Bă, dar ce enervant e, bă, gen, când te duci așa pe față și gen... te duce direct așa pe față și gen... Mamă, țâie urechilul. Țâluie ulecului. Ui. Oh, not good. Cel mai slab lep de pe toată planeta. Dar eu sunt băiatul cu cele mai slabe lepuri. Sper că vă plac lepurile mele, că sunt cele mai slabe pe planetă. Cele mai slabe lepuri. Oh, ce whip am dat acolo. Ia uite ce whip o dau și aici. Oi, ce whip am dat. Și opa. Haide, țuca la tata. Haide, mergi, băga mea aici. Scuzați-mă pe mine. N-a vrut să iasă un
băgămaș. Din greșeală, aia făcă. Da, ați înțeles? Sper că ați înțeles ce vreau să zic, dar sunt eu mai prost așa și gen vorbesc câteodată handicapat și nu prea înțelegeți, dar nu contează, adică gen sper că vă plac uipurile mele. Ia uitați aici. Wow, ce uipa am dat. Ui, nu vorbesc nimic. Oh. Trebuie să fie un ui frumos la video. Dacă ești fată și te uiți la videoclipul ăsta, să dai un like și subscribe, că dacă nu o să mă transform în fată. Sper că o să dai like. Uite, dacă dau acum un whip de ăsta turbat, îmi dați subscribe? Ia stai să zic. Dacă dau whip turbat, îmi dați subscribe, da? Ui! Am dat, da? Deci trebuie să-mi dau subscribe, da? Hai, gata. Trebuie să-mi revin. Trebuie să dau cu de revenire de aia. Ok, unde m-am dus? Not good. Ok. Oh, shit, thanks. Oh, shit, thanks. Oh, shit, thanks. Not good. Eu și pe bicicletă dau whip-uri, dacă nu știați, adică eu sunt bun și pe bicicletă, adică dacă mă joc Riders Republic, eu sunt cel mai bun, sunt cel mai bun. Oh, shit. Care pe coaie schimbă. Pardon. 5G mi se pare cea mai ușoară mapă, cum v-am zis, gen cea mai ușoară mapă de pe tot jocul și gen... Na. Fuck. De ce nu putea să fie un front flip acolo? Gen, trebuia să fie front flip. Ați văzut și voi, gen, trebuia să fie front flip. Nu, gata, hai că dau backflip. De ce nu? Ați înțeles backflip, ia. Am zis că e backflip. Ui. Dacă mă dau și un backflip la... Opa. Da, nu mai dau niciun backflip. Când mă schimb pe 5 gear. Certificat de și certificat de la de MDS. Numai MDS era pe acolo. Până am revenit aici. Bun. De ce au băgat? Developer, dacă te uiți la videoclipul ăsta să-mi suci. Am revenit. Fastest. Sunt foarte fastest. Vedeți aici diferența dintre track-urile ăla 2? Și de ce fac pizda? De ce fac o pizza? De ce fac o pizza? Oh, shit. Lean backward. Please, man, lean backward. Oh, shit, thanks. Now it's time for the best. Skibidi toilet. Yes, baby. Uitați aici un alt... Da, am ajutat de multe ori pe... Ui! Adică, băi, eu mi-am copyright și pe TikTok, adică... Că gen, eu când editez, că sunt un editor foarte editator. Dacă vreau o să fac și acum un edit cum... Băgați... Fuck. I am the nigger. Dar cum dracu am sărit până acolo atunci, man? Cum am sărit atâta? Cum am sărit atâta, man? Cum am sărit atâta? N-are cum să sar eu atâta. Cum am sărit? Bine, cred că mă jucam... N-am să nu mai știu ce n-ai. Mă jucam cu un prieten și de-aia cred că a făcut atâta. Dar bine, mă jucam cu controlerul și... știți voi, și controlerul e foarte cel mai ușor să te joci băga mondial. Bine, am făcut 30 de secunde, nu contează. Câinile afară e perfect. Sper că n-am mai vreun prieten la mine la poartă. Mamă, băi, 11:25 noaptea. Adică, cum am cele mai bune lepuri doar la sfârșit? Cum? Cred că vine mașina de înghesată. Eu n-am bani. Pentru mașina de înghesată. Coi, deci tot 33 de minute. Băga-mi aici piciorul. Vă rog aici să dați și un like și subscribe și gen să fac și eu 10 like-uri. Pentru că... Da. Dar nici nu știu când o să apare videoclipul ăsta, că gen nici nu știu dacă o să am chef să-l editez, adică... E prea fucking greu să editez. Nu știu. Dar...
nu știu când o să apare și gen când o să le editez. Sper să vă placă, gen calitatea nu o să fie prea bună pentru că filmez de pe acolo. Și gen, cam atât, ca și să vă click dacă v-a plăcut, nu uitați de like și subscribe și ne vedem data viitoare.